Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem un daily vlog legat spre Ili's Vlogs, cu dispariția lui de pe YouTube. Multe persoane au crezut că el a murit. Fals. N-a murit, este în viață. S-a retras din YouTube din orice motiv care îl știe toată lumea. Nu pot să pronunț că îmi iau un strike. Dar trecem peste faza asta. I-a luat foc casa. Ca orice om a fost devastat. N-am ce să zic. Și eu dacă aș fi fost în situația lui, m-aș fi retras de pe YouTube. Să nu spuneți cu hate în comentarii că a dat țeapă la skatepark, l-a făcut. Pentru mulți oameni ar spune că Ili's Vlogs e un țepar. Uite, de exemplu, mi-a făcut copilăria frumoasă cu Coca-Cola lui. Ce pot să zic? A fost și el unul dintre youtuberii românești care a făcut țara frumoasă. Ce mai pot să zic? Pot să zic decât că Ilie, dacă vezi acest videoclip, îți zic atâta. Ai o sumă frumoasă de abonați. Reapucă-te că te bate Orange Blue. Și din două motive, nu te-am mai văzut de mult. Te rog foarte frumos, reapucă-te de YouTube. Ești un YouTuber number one pentru mine. Și să știi că mi-am dorit să te întâlnesc, dar uite că nu te-am întâlnit. Și să știi din partea mea, dacă vezi acest videoclip, să lași un comentariu. Și eu zic atâta, că ai fost un YouTuber foarte... Rovision nu spune tot adevărul, doar eu știu că tu ai zis întotdeauna adevărul Ilie. Rovision mai bagă și de la el. Și ce pot să zic? Ilie, te aștept la o Coca-Cola, dacă o să ne întâlnim vreodată. Nu uitați să apăsați pe butonașul de subscribe de jos din colț, din roșu să facă gri, apăsați pe clopoțel, dați like, comentarii și la suma de 300 de vizualizări și 1000 de vizualizări voi bea o sticlă de Coca-Cola de 1 litru. Nu uitați să dați like, subscribe și să dați comentariu. Like.